Eu i-am scris, ea nu îmi răspunde, acum citesc această foiță împreună cu voi. Eu o deschid. Salutare la toți, sunteți pe canalul Ice Vlogs și asta este Duhul Varana, sezonul 2. Să începem! După cum știți, primul sezon s-a finisat în acea casă oribilă unde am găsit această foiță. Eu încă n-am citit de atunci, foița ședea în același buzunar, dar azi eu am să deschid singur. Și eu vreau să fac chiar asta chiar acum. Aici scrie: caută în prima casă de la bunul început. Bunul început de când eu cred s-a început. S-a început acá de acolo și prima casă a fost aceea. Eu cred că trebuie să mergem acolo să vedem ce este. Deci, să mergem. Eu ajung. Deci, prieteni, eu intru din nou în această casă oribilă. Noi aici am fost de vreo 3 ori. Acum trebuie să caut foița. De moșorul de albine. Prieteni, uitați acolo să se vede. Eu abia acum am observat. Uitați. O să încerc cumva să o iau. Uitați, a căzut. Acum hai să ne întoarcem de unde am venit. Să citim această foiță. Deci, prieteni, eu am revenit, dar nu afară, adică am revenit de la acea casă. Eu acum citesc această foiță împreună cu voi. Eu o deschid.